Vreau să discutăm acum despre sacrificiile umane. Doamne, ce se aude? Doamne Dumnezeule, Iasmin, tu auzi? Băi, oamenilor ăsta, nu-i să desfix pe ce s-a făcut pielea de găină. Ia uitați aici ce surpriză am găsit. Că se mișcă repede. Se mișcă repede, da, trebuie să ne mișcăm noi rapid. Uite că suntem aici. Au vuit în anul 2012 că atunci se va termina lumea. De ce? Și o doamnă ne-a auzit că suntem din România și a început: wow, sunteți din România, o să ajungem și noi în România în octombrie. Deci am făcut ce nu face Ministerul Turismului, am făcut noi aici. Iată că lumea începe să se adune la fața locului și suntem în direct de aici. Haide, Alex, vino. Sunt și fluturi, este și junglă. Mamă, ce frumos este! Îți mulțumesc că m-ai primit și pe mine în acest club. Acesta este avantajul totul de a merge cu un ghid, pentru că am ajuns pe o potecă pe care, sincer, n-am fi apucat-o nici în ruptul capului. Civilizația Maya era una profund religioasă, iar sacrificiile umane reprezentau cea mai înaltă formă de ofrandă, un legământ sângeros între oameni și zei. Bună dimineața, este 5:46, încă facem ochi. 47 aproape. Abia facem ochi și ne îndreptăm spre marea aventură care va începe la Tikal. Și hai că am ajuns în complexul de la Tikal, o să vedem aici ruinele Maya, mergem de fapt pe urmele Maya. Bine ați venit în aventura Un an cu un ghiozdan. Acolo este grupul, o să mergem și cu un ghid, sperăm că o să fie o zi frumoasă, deja se anunță ca fiind destul de călduroasă, știți că îmi place să vorbesc unor rime, așa că haideți să vedem exact și să descoperim care sunt ruinele Maya într-un decor deja absolut superb, unde păsările, ciocănitoarele, maimuțele și toate animăluțele din junglă ne cam așteaptă pe aici. Hai să vedem ce zi superbă avem de petrecut aici împreună. Bine ați venit alături de noi! Ia uitați aici ce surpriză am găsit. Știi că se mișcă repede. Se mișcă repede, da, trebuie să ne mișcăm noi rapid. Uite că suntem aici. Cum e, Iasmin? A meritat vizita până aici, nici n-am intrat bine în parc și deja ai avut prima surpriză. Măi, bine, lasă-mă, te rog eu. Deci cum să vezi un crocodil fix lângă, atenție, crocodil. Eu am zis că e țeapă, știi, că ne-are cum am zis că a rămas semnul mai vechi, pentru Băi, că frate, nu părea da, să deci fie să apă ne înțelegem, acolo, noi nu suntem la grădina zoo, nu nimic, pur și simplu, să ai atenție crocodil și când, noroc că s-au uitat femeile astea mai atent. Și când am uitat, ai văzut că avea vreun metru și ceva dacă te uitai, cred că de ce Deci, ai fi zis că acolo poți să mergi. Deci dacă eu din greșeală am picat pălăria acolo, eu mă duceam da, după ea. liniștit, că ai văzut, era ascuns în boscheția, nici nu te dai seama, ați văzut în filmare, bine ascuns. Fiu, deci trebuie să fim mega atenți pe aici, că este sălbatică treaba. Și uite cum am ajuns în piața centrală, ia uitați ce frumos e aici de jur împrejur, loc în care vă voi spune câteva informații super importante și istorice pentru a explora acest loc minunat. În primul și în primul rând aici în față avem... Dai subscribe! Ești minunat! Aici avem templul 1, acolo este cel mai iconic, exact, templul pe care îl vom vedea în toate. Exact, apoi acolo, eu vă prezint pe scurt, după care intrăm în profunzime. Avem zona de mortoară, respectiv unde erau îngropați regii și toți cei care... Da, acolo au fost găsite cadavrele, cum ar veni. Exact, și aici avem templul numărul 2, aici în Zare, iar aici este o zonă, așa a denumit-o ghidul nostru, zona rezidențială, zona VIP, respectiv locul unde, ca și acum de altfel, tot ce însemnau oamenii buni ai societății își aveau casele. Deci aici e o fațadă, iar în spate se vede și mai mult. Deci asta este piața centrală unde am ajuns. Acum haideți să vă spun mai multe informații importante de la... e un pic cam cald aici, să mă trag și un pic mai la umbră, despre ce reprezintă de fapt aceste locuri și care este istoria templului Tikal. În primul rând, toată această zonă, respectiv Tikalul, se află la 64 de kilometri de Flores, orașul unde noi am ajuns ieri,
Este practic la o oră și jumătate de condus și se află în inima junglei, după cum prea bine ați văzut, pentru că deja sunt o grămadă de animăluțe pe aici prin zonă. Tikal este cunoscut pentru că a fost și din punctul meu de vedere este un centru reprezentativ în tot ceea ce ține despre istoria Maya și anume este practic punctul care făcea legătura de tranzit, respectiv și inclusiv de comerț și de bunuri din zona de nord înspre zona de sud a Americii Centrale. Când vorbim de zona de nord, vorbim de tot ceea ce ține în momentul de față despre Mexic și sudul care ține de tot ceea ce merge spre Costa Rica, Nicaragua, Honduras și așa mai departe. Deci aici era zona centrală pe unde se făcea practic zona de tranzit și de comerț. Tocmai de aceea această regiune a și prosperat atât de bine până în punctul în care, la fel ca orice altă civilizație, a ajuns în punctul în care a și decăzut. O să vă spun și mai multe de ce s-a întâmplat asta. Complexul Tikal a început să fie locuit din perioada preclasică, respectiv perioada premaiașă, în anii 800 înainte de Hristos, iar perioadele sale de glorie s-au întins în perioadele respectiv în secolele al III-lea și al IX-lea după Hristos, deci vă dați seama cam cât de mult timp a domnit această zonă. Eu sunt foarte fericit și în egală măsură emoționat că suntem aici și vreau să înțelegeți că nu vedem niște simple pietre, ci vedem practic o bucată de istorie conservată într-un mod absolut fabulos. Dragi prieteni, aici este zeul Chac, respectiv zeul ploii, este o piatră imensă. Uitați-vă cât de impresionant arată această sculptură și ce detalii fabuloase au fost păstrate aici. Mie mi se pare că pur și simplu suntem într-un muzeu în aer liber. Vreau să rețineți că tot ceea ce ține de Tikal cuprinde mai bine de 3000 de construcții, printre care temple, așezări și tot felul de alte lucruri pe care le puteți remarca aici. Deci piațeta centrală în care noi suntem acum nu este locul unic în care s-au întâmplat aceste construcții, ci este practic, o să ne urcăm acolo undeva sus să vedem și jungla, un complex de peste, cum am spus mai devreme, 3000 de construcții pe care o să le vedem în parte pentru că jungla și-a făcut treaba și le-a redobândit aceste teritorii. Acum vom merge să urcăm pe templul numărul 2, să mergem până acolo sus, să avem acea vedere panoramică de unde, v-am spus, o să vedem o parte din cele 3000 de structuri de piatră pe care le avem aici ridicate. Vă recomand din suflet să vă luați după voi nu numai partea de hidratat, dar și spray-urile, cum vă spun de fiecare dată, pentru că jungla e junglă. Da, Iasmin fuge pe acolo rapid că vrea. Suntem cu ghidul acum și nu avem noi timp foarte mult așa să admirăm în tihnă, dar facem și vlogul, admirăm și peisajul, ne și conectăm cu locurile. Cam așa se întâmplă. Uite ce frumos se vede din unghiul ăsta. Asta înseamnă trăirea pietrei. Uitați cum arată cu mușchi și cum pânzele de păianjen. Vezi, Iasmin, cum toată structura asta este incredibil că putem să urcăm pe ea și să ne putem bucura de asemenea minuni ale lumii. Dar, la fel de bine ce pot să remarc e faptul că piatra aici este așa mai, să spunem, bucată cu bucată așezată, după care, începem să ne apropiem de vârful templului, piatra începe să fie mată. Priveliștea ne lasă fără suflare și la propriu și la figurat. A fost ceva de urcat. Wow! Iată, între copaci încolo se vede deja alt templu, acolo altul. Fascinant. Templul 2 nu este cel mai mare, templul 4 este cel mai mare. Vom ajunge și la acesta. Și da, era drăguț să ai apartamentul aici, unde era zona VIP de locuit. Ia uite și priveliștea la România. Haideți să facem împreună un exercițiu de imaginație. Gândiți-vă cum arăta totul aici, să fi fost populat, da? Să fi fost oameni îmbrăcați în ținutele lor tradiționale, da? Acolo erau casele, cam cum arăta toată piațeta asta. Gândiți-vă așa, faceți acest exercițiu alături de mine. Și inclusiv aici noi suntem într-un loc sacru, adică aici nu se putea urca așa pur și simplu, plus că acolo sus, unde se vede inclusiv aici această gaură, da, în această gaură era locul sacru în care nu putea urca oricine și chiar se făceau anumite procesiuni. Și apropo de procesiuni, acum vom avansa spre o nouă direcție pentru că grupul ne grăbește un pic, însă vreau să amintim puțin de calendarul maiaș, vreau să amintesc puțin de tot ceea ce ține de zona de sacrificii, inclusiv sacrificiile umane pe care maiașii le făceau și modul în care ei aveau un calendar foarte bine setat și mai ales în zona aceasta de cunoștințe matematice pe care le aplicau în tot ceea ce făceau în această zonă. Deci lucrurile sunt un pic mai profunde decât par. Așa că
Fiți alături de mine, dacă vă place tot ceea ce s-a întâmplat până acum aici, nu uitați să lăsați și un like, un subscribe, ne ajută foarte mult și este modul vostru prin care ne puteți susține gratuit. Așa că like, subscribe, share, de ce nu, vă mulțumim frumos. Această așezare absolut remarcabilă a fost descoperită în secolul al XIX-lea și încă este în stadiu de nu numai conservare, dar și de descoperire și conservare. Pentru că tot ceea ce vedeți aici în jurul nostru este, după cum v-am spus, o foarte mică parte din tot ceea ce înseamnă această așezare, respectiv ticalul. Tot de atunci, din secolul al XIX-lea, tot acest loc a fost declarat ca fiind sit UNESCO, deci este o zonă protejată. Apropo, dragi prieteni, noi în toată această expediție am rezervat-o prin Get Your Guide, așa că folosiți cu încredere linkul nostru din descriere pentru expediții similare, unde să aveți și un ghid și de ce nu să vă bucurați de tot ceea ce are de oferit un loc, nu numai aici, ci o să găsiți mai multe expediții pe care le puteți accesa. Acum ne îndreptăm spre templul numărul 3, iar drumul este pe aici prin junglă. Crăpăm un pic de cald, dar ne place pentru că avem așa senzația unor descoperiri pe care le facem aici, iar domnul ghid spune multe informații interesante. Deci este un templu pe care mulți oameni nu-l văd, pentru că e ascuns. Ia uitați-l cum arată. Noi chiar am fi trecut pe lângă el dacă nu ne-ar fi oprit ghidul. Deci aici e pădurea și acolo este templul. Imaginați-vă că tot acest loc așa arăta și tot ceea ce noi am văzut mai devreme, da, trebuie să treacă prin multe procese de restaurare și de frișare mai ales, pentru a putea ajunge, da, să fie văzut și accesat. Deci uitați-vă ce a făcut jungla în acest loc și cum și-a recăpătat teritoriul. O informație ca să vă dați seama cam cât de multă muncă este pentru a restaura asemenea temple. Deci undeva la 40 de ani a durat ca să putem să vedem totul restaurat. 40 de ani ca să vă dați seama câtă muncă. Acesta este avantajul totul de a merge cu un ghid, pentru că am ajuns pe o potecă pe care sincer n-am fi apucat-o nici în ruptul capului. E o potecă destul de abătută de la drumul principal, printr-o zonă de junglă destul de prezentă. Și sunt foarte curios unde vom ajunge pe această potecă. Partea plăcută este că pe aici chiar ai senzația permanentă că descoperi câte ceva. Un pic dacă te abazi de la potecă. Asta, de exemplu, este o piramidă, pentru că nu are în vârful ei nicio construcție. Deci piramidele sunt plate. Și uitați, am ieșit din junglă și am ajuns în altă zonă. Incredibil de mare locul ăsta. Deci aici suntem în zona primelor construcții din Tikal. Și se poate vedea asta foarte facil, cum arată pământul și într-un capăt este un vârf de piramidă. Deci sunt cele mai vechi construcții, așa cum vă spuneam și la începutul acestui material, undeva anii 800 înainte de Hristos. Vom urca acum pe una din piramide pentru a vedea una dintre cele mai frumoase priveliști de aici, loc în care vom vedea și alinierea piramidelor, care aveau scopul de a marca anumite momente cheie ale anului, solstițiul de iarnă, doar piramida din față. Deci când se aliniau practic piramidele și lumina pe ele, ăla era momentul solstițiului. Asta apropo de cunoștințele astronomice pe care maiașii le aveau. La fel de bine, aici în Guatemala se vorbesc în momentul de față 23 de limbi, în afară de spaniolă evident, limbi care sunt provenite de pe vremea maiașilor și pe care noi am remarcat, chiar auzind discuțiile dintre oamenii care vorbesc aceste limbi, că ei le păstrează cu sfințenie, deși ei practic nu vor să renunțe în a vorbi aceste limbi pe care le au, vorba aceea, de atât de mult timp moștenite. Și asta mi s-a părut fabulos, pentru că limbile, ascultându-le, au mult au o pronunție din asta care ne duce cu gândul la Cicinița sau la Tikal, da, Ocauri și tot felul de alte asemenea timpuri de sunete pe care localnicii le scot și ni s-a părut așa o călătorie cumva în timp. Dacă tot vorbim de călătorie în timp ce noi vorbim, am început să și urcăm, iarăși, să vedem priveliștea superbă pe care o vom avea de aici și apoi voi reveni cu noi informații, pentru că îmi place să aflu lucruri. Haide, iubire, că merită! Mama mia, e ceva efort până aici, dar și că merită, ia să vedem. Să descoperim etapele finale. Wow! Jungla e junglă și uitați cum se văd în zare. Wow, și suntem practic aici în vârful templului. Wow! Wow, mai poți să respiri? Wow! Superb! Noi am fost și la Cicinița,
în Mexic. Acum nu facem comparații, dar nu se compară. Aici ai mult mai mare întinderea și mult mai autentic totul. Faptul că ai atât de multă junglă împrejur te face așa să te gândești cam ce era aici. Și aici era un loc masiv, incredibil de frumos, într-o vale, nu e nici munte, nu e nici deal, era o vale unde ne imaginăm cam ce frumos se întâmplau să fie lucrurile pe aici. După cum vă spuneam și mai devreme, deci prin modul în care lumina se alinia pe direcția acestor piramide, maiașii puteau să prezică cu maximă precizie când este solstițiul de iarnă și respectiv solstițiul de vară. Destul de impresionant ținând cont de perioada despre care discutăm noi așa. În esență să știți că tot materialul pe care îl vedeți în acest vlog are scopul nu de a aduce răspunsuri, ba dimpotrivă, are scopul de a genera întrebări în mințile noastre, uite, în mințile oamenilor care pășim pe aceste meleaguri după mii și mii de ani, de ce nu, și în care, cel puțin eu asta am avut-o întotdeauna ca un gând și ca o chestie pe care noi oamenii n-am avut-o în vedere de-a lungul istoriei, și anume, cum ar fi fost dacă tot ceea ce înseamnă la nivel de cunoștințe, la nivel de expertiză pe care oamenii au dobândit-o de-a lungul timpului, ar fi fost păstrate și conservate pentru a ajunge într-o formă de, hai să zicem, cunoștință comună. Pe mine chestia asta m-a pasionat de mult timp. Ce ar fi însemnat dacă tot ceea ce au descoperit egiptenii s-ar fi păstrat, maiașii și alte culturi care au dispărut de pe acest pământ și care, din păcate, sunt prea puțin cunoscute. Nu știu, asta mie mi se pare fascinant și spuneți-mi și părerea voastră despre acest subiect, care pe mine mă pasionează fabulos de mult și vă spun sincer, cu ochii la aceste trepte, vezi că fac așa o analogie și o comparație. Noi, în loc ca omenire să avansăm și să urcăm treptele astea, mai mult le-am coborât prin războaie și prin cuceriri și prin tot felul de chestii prin care mai mult au fost distruse informațiile decât să fi fost conservate, doar că erau ale altor popoare. Continuăm expediția acum prin junglă, ne îndreptăm înspre templul numărul 4, care este și cel mai mare templu de aici, pe care evident puteți să-l și vizităm. Jungla e destul de densă și dacă nu ținem aproape de grup, oricând ne putem rătăci. Azi nu am avut dreptate, că am mai stat să mai povestim la niște cadre și ne place tare mult. Am văzut și tucaneți pe aici, maimuțele, tot felul de viețuitoare, deci este o explorare totală în care vezi atât partea aceasta de construcții spectaculoase, cât și partea de natură. Ia uitați-vă inclusiv la frunzele astea imense pe unde treci. Deci nouă ne place așa să nu fim ignoranți cu locurile prin care ajungem și să le pătrundem. Ne place să vedem lucrurile în care ajungem așa în profunzimea lor, să înțelegem și noi lucruri, să nu trecem pe aici așa ca orice muritor de rând. Până ajungem la templul cu numărul 4, să povestesc puțin despre calendarul maiaș, care cred că undeva în colectivul nostru comun, să spunem așa, a fost auzit de acest termen. Cel puțin ziarele, mai mult sau mai puțin gazetaristice, au vuit în anul 2012 că atunci se va termina lumea. De ce? Pentru că acest calendar maiaș se repeta odată la 400 de ani și el era gândit într-o formulă matematică repetitivă, da? Iar în anul 2012 acest tabuf se încheia.
Tocmai de aceea, speculațiile la momentul respectiv spuneau că, gata, 2012 egal sfârșitul lumii. Da, era probabil sfârșitul lumii maiașe, pentru că, evident, probabil că în clipa în care au gândit acest calendar nu s-au mai... Hai, domnule, au 2012, ne oprim, că cât să mai facem din calendarul acesta. Acum sunt superficial în ceea ce vă spun. Probabil că au fi fost alte raționamente, așa că cei care au mai mult habar despre acest subiect, haideți, în secțiunea comentarii, scrieți-ne lucruri, să avem o dezbatere pe acest subiect, să aflăm mai multe lucruri, să le și înțelegem. Dar asta este ideea, că în anul 2012 calendarul maiaș se închidea, se sfârșea și de acolo spaima că gata. Bine, noi ca oameni avem spaima asta, după aceea am avut-o, știu că prin 2020 am mai fi o spaimă. Acum cine știe, de câte ori avem niște ani din ăștia mai frumoși, mai rotunzi, se tot termine lumea. Na, spaima asta se pare că e destul de comună. Deci cam atât despre calendarul maiaș și cum acesta a prezis, cu ghilimele de rigoare, sfârșitul lumii. Ne distram acum, eram într-o pauză și stăteam așa, noi discutam pe acolo cu niște oameni din Belize, cum e pe acolo și care e treaba, că o să ajungem și prin Belize, apropo, dacă sunteți pe aici pe fază, o să vedeți cum arată în viitoarele vloguri și această zonă pe care o vom explora. Și o doamnă ne-a auzit că suntem din România și a început, wow, sunteți din România, o să ajungem și noi în România în octombrie. Deci am făcut ce nu face Ministerul Turismului, am făcut noi aici. Am făcut recomandări, ce să mai era, doamna, vorba aia zminei, tremura de bucurie, abia aștepta să ajungă în România. A zis că fac un road trip în Europa și cea mai entuziasmată era de România. Că a văzut poze, că urmărește pe Instagram România, că avem un cont. Da. Și a văzut acolo poze cu biserici. Așa că felicitări tuturor celor care creează content din România. Și noi mai creăm content uneori, dar acum suntem tineri și neliniștiți. Creăm content mai mult așa de prin alte colțuri ale lumii. Însă ori de câte ori avem ocazia, facem și content din România. Deci, doamna era mega entuziasmată. I-am lăsat contactul nostru. Să zicem să meargă pe la Viscri, pe la... Avem un plan. Mamă, și am început să urcăm. Templul numărul 4. Cea mai lungă și cea mai ambițioasă urcare începe acum, dar se poate să ne placă ce vom vedea de sus. Stați pe aproape. Și nu uitați de un subscribe și de un like dacă vă place ce vedeți aici. Plus un share, un comentariu gratuit. Faceți treaba asta pentru a ne susține. Vă mulțumim frumos! Ia uitați ce frumusețe! Încă suntem în gâfeală. Iasmin e pe acolo pe sus, deja ajunge. De remarcat cum fiecare terasă a acestor temple era plată. Urma o parte abruptă, plată, o parte abruptă. 7 terase, 9 terase, geometrie sacră, multe lucruri interesante care s-au întâmplat pe aici. Iasmin, cum vezi lumea de acolo de sus? Bună, Alex! Transmite la fața locului. Este foarte multă lume, deși este atât de cald, este foarte multă lume. Este și vânt, sper că nu se întrerupe. Știi de ce mă distrez? Că ți se umflă fustița aceea și nu se vede. Te aștept și pe tine aici ca să ai o perspectivă asupra locului. M-ai stimulat, hai că vin. Este foarte frumos, să știi că merită, Alex. Îți place vocea mea gazetaristică? Ai o voce de știri, de reporter. Și iată, ultimii pași până să ajungem în vârf. Iată că lumea începe să se adune la fața locului. Și suntem în direct de aici. Haide, Alex, vino. Sunt și fluturi, este și junglă. Mamă, ce frumos este. Îți mulțumesc că m-ai primit și pe mine în acest club. Wow. Spectaculos, așa este. Da, stai așa. Sorry. Ai făcut-o. Sorry. Da, cool. Îmi place aici. Hai să te fotografiezi, Iasmin. Ok. Vă rog să remarcați ce priveliște de aici, cu această junglă și cu tot ceea ce înseamnă templele pe care le putem vedea în zare, piramidele și tot ce se mai ascunde, practic, în aceste
jungle, da, în aceste zone, în tot ceea ce se întâmplă să fie aici la picioarele noastre. Apropo de asta, vreau să vă povestesc puțin și despre sistemul de irigații pe care maiașii îl aveau în acest oraș fabulos, un sistem de irigații care evident nu se mai vede, dar în esență presupunea adunarea apei care provenea din ploaie în anumite rezervoare imense și care aceste rezervoare făceau față pentru a alimenta tot acest oraș fabulos pentru toată perioada de secetă, cum este acum, când este foarte, foarte cald și nu găsim apă. Povesteam aici despre sistemul de irigații pe care maiașii îl aveau, vorba aceea, din acele vremuri atât de îndelungate și de îndepărtate. Pe asta spuneam și eu mai devreme, cum ar fi fost dacă toate aceste informații, toate aceste cunoștințe pe care ei le-au avut de-a lungul timpului s-ar fi păstrat. Păi da, și totuși oamenii care sunt descendenților fac doar negocios. Pentru că aici intrăm într-o zonă destul de politică, au fost prostiți de-a lungul timpului, vreau să spun așa. Da? Cum a fost posibil ca strămoșii lor să facă aceste lucruri, să gândească calendarele, da? Să facă irigații, să facă comerț? Și să fac comerț și ei acum. Fac un negoțiu prăpădit, nu fac comerț. Da, vând, poate nu toți, poate unii au... Mă rog, ați înțeles și o decădere, practic, pe care am remarcat-o și în Egipt și în alte zone fabuloase ale lumii, o decădere din ceea ce a fost în ceea ce putea să fie. Vorbeam acum cu Iasmin, că ne puneam așa mâna aici pe pietre, să simțim cumva energia locului. Și cum făceau oare comunicația oamenii ăștia? Adică... Ăsta era un templu în care probabil se întâlneau doar cu anumite ocazii. În rest, ei stăteau în zonele de locuințele VIP și așa, și acolo mâncau și comunicau. Și aici se adunau când era ceva important. Că mă gândeam dacă aveai de spus ceva, dacă aveai și tu un prieten care, vorba aia, stătea la 3 temple mai încolo. Ce făceai? Cred că aveau pe cineva de trimiteau. Lenuț-o, du-te și anunță și tu pe senior că venim. Templul ăsta nu era locuit. Nu era locuit. Era un templu. Am înțeles, dar întinderea e mare, asta mă gândeam. Cum făceai comunicația? Pe locuințele erau doar vreo 2. Da. Așa. Uite ce stăm aici cu mâna pe pietrele astea care... Cum comunicația pe vremuri? Adică mami cum făcea? Că n-avea nici telefon, cu scrisori. Cu scrisori, cu porumbei, cu... Și cât dura scrisoarea? Așa, în loc să aștepți scrisoarea de aici până acolo, nu e o distanță de mare ca de la Craiova la București, unde aștepți scrisoare. Mergeai pe jos 10 minute, cum am mers și noi azi. Da. Exagerezi. Stăm aici cu mâna pe piatra aceasta și ne bucurăm de momentele pe care le petrecem aici. Un loc absolut superb. După cum vă spuneam, noi am fost și la alte locuri din Mexic unde am mai văzut templele maiașilor. Dar parcă aici e aparte, e special, e frumos, mai ales modul în care... E mai vechi oricum. E și mai vechi, dar și altfel amplasat, deci merită să veniți aici, dar merită să mergeți și în Mexic, unde Chichén Itzá, corect zic, Chichén Itzá? Cred că da. Mi-am turtit capul, se vede? Da, ți că eu stai aici pe filozofii și te-a apucat turtirea de la soare, mai bire! Te-ai turtit. Chichén Itzá se traducea prin Itzá, Chichén Itzá, sursa apei. Chichén nu știu ce înseamnă, dar Itzá e sursa apei. Da. Păi Chichén e altceva. Era, da, ceva acolo care era cu apa. Ne-a binecuvântat Bunul Dumnezeu cu încă o zi superbă, în care am putut să vedem aceste locuri speciale și pe care să le împărtășim cu voi prin aceste materiale pe care le facem cu drag pentru a documenta experiența. A sosit momentul să le scutăm. Doamne, ce se aude? Doamne Dumnezeule, Iasmin, tu auzi? Eu vreau să discutăm acum despre sacrificiile umane, dar... Băi, oamenilor, ăsta nu este efect special, mi s-a făcut pielea de găină. Dumnezeule mare. Tu auzi, Iasmin? Doamne, Doamne. Ascultați cum face animalul ăsta. Doamne, Dumnezeule. Drăguț, nu? Să te plimbi așa prin junglă și să auzi așa. Ce se aude? Doamne Dumnezeule, stăm în junglă, ce se aude aici? Stai, Iasmin, că vin, că nu știu, Doamne, ce se aude aici? Doamne, Doamne Dumnezeule, trebuie să fugim. Aici, în fața templelor impunătoare din Tikal, aveau loc ritualuri sacre care încă dau fior celor care le descoperă povestea.
Civilizația Maya era una profund religioasă, iar sacrificiile umane reprezentau cea mai înaltă formă de ofrandă, un legământ sângeros între oameni și zei. Maiașii credeau cu tărie că sângele conținea esența vitală, energia sacră a ființei. Fără această ofrandă, echilibrul cosmic risca să fie distrus. Se temeau că soarele nu va mai răsări, ploile se vor opri, recoltele vor muri, iar lumea va intra în haos. Pe lângă prizonierii de război, adesea învinși în lupte, existau și cazuri în care nobilii sau conducători locali se ofereau voluntar pentru a fi sacrificați, considerându-se un act suprem de devotament față de comunitate și zei. În cultura Maya, moartea în astfel de ritualuri nu era o pedeapsă, ci o onoare. Ritualurile se desfășurau pe treptele înalte ale templelor deasupra pieței centrale, astfel încât să fie văzute de întreaga comunitate. Sub ochii mulțimii, preoții oficiau ceremonii impresionante, marcate de dansuri sacre, muzică rituală și invocații mistice. Inima era smulsă în timp ce încă bătea, considerată centrul vieții, dar și un dar simbolic pentru zei. Fumul de copal, o rășină sacră, era arsă în vase ceramice speciale și trimis către cer ca mijloc de comunicare cu divinitatea. În jur, oamenii participau cu rugăciuni, cântece și ofrande proprii, era un spectacol colectiv al credinței în care întreaga societate se conecta la lumea spirituală. Tikal nu înseamnă doar ruine de piatră și păsări tropicale. Este o fereastră către o civilizație care și-a înțeles locul în univers altfel decât noi. O lecție de istorie pe care este bine să o cunoaștem pentru a înțelege mai bine ce a însemnat această civilizație. Dragi prieteni, sperăm că vizita pe care ați făcut-o astăzi alături de noi v-a fost pe plac și că, așa cum am spus-o și mai devreme, în loc să venim cu mai multe răspunsuri, ați rămas cu mai multe întrebări și asta este și invitația noastră de a fi curioși să descoperiți lucruri. Rămâneți alături de noi și în viitor, pentru că în vlogurile următoare vom ajunge în Belize, unde nici nu știam exact pe unde este țara aceasta pe hartă, dacă puteți să-mi acceptați această, să spunem, mică neglijență și ignoranță, exact. Deci mergem în Belize în curând, după aceea în Mexic și în Cuba. Deci dacă nu ați făcut-o deja, vă îndemn cu foarte mare drag să dați un subscribe, să ne lăsați un like. Asta este metoda practic prin care voi ne puteți susține și să ajungem la și mai mulți oameni frumoși așa precum sunteți și voi. Și ce să mai, acestea fiind spuse, mergem să ne retragem pentru că nu mai putem de cald, dar a fost o zi absolut superbă și încă o dată vă mulțumim că ați fost alături de noi. Ceau, ceau!